Bine ați venit, vă spunem, la prima emisiune din seria Împreună răspândim lumine. Parcursul a 7 zile ne propunem ca de aici, de la Alfa Omega TV, să vă prezentăm proiecte, lucrări, activități ale studioului de televiziune Alfa Omega TV, să vă invităm în fond în culisele lucrării de media creștină Alfa Omega TV și în același timp să o provocăm, să fiți alături de noi sau să continuați să fiți parte din această lucrare pe care Dumnezeu o face prin Alfa Omega TV, aceea de a dărui lumină românilor care au nevoie de lumină în această vreme. Ne aflăm în fața casei Alfa Omega TV. Noi spunem casa Alfa Omega. Chiar dacă este o clădire, este sediul, este locul care găzduiește departamentele lucrării Alfa Omega TV, proiectele lucrării Alfa Omega TV, este locul din care Cuvântul Dumnezeu se răspândește și ajunge în casele dumneavoastră, fie prin canalul de televiziune, fie prin internet sau prin alte resurse pe care noi le facem disponibile de aici, de la Alfa Omega TV. Dar clădirea aceasta n-a fost așa cum o vedeți acum. Acum arată frumos pentru că tocmai am terminat tencuiala exterioară. Clădirea aceasta a însemnat mulți ani de rugăciune, de suferință, a însemnat chiar și implicarea dumneavoastră. Fiecare cărămidă de aici are povestea ei și o să aflați mai multe lucruri în minutele următoare din studio unde mă așteaptă soția mea Mirela și cu care să povestim câte ceva despre modul în care Dumnezeu ne-a ajutat, a fost alături de noi pentru ca această clădire să fie așa cum este acum, casa Alfa Omega TV. Lucrând Alfa și Omega, într-un fel am gândit că lucrez ca la un templu, un templu a Sfințeniei, un templu din care pleacă undele Cuvântului lui Dumnezeu. Am făcut asta cu dragoste și ori de câte ori veneam aici, aveam senzația atunci când, eu știu, mă uitam la ceva și dădeam o recomandare sau mă urcam undeva să văd ceva, că de aici emană până la urmă adevăruri care schimbă vieți. Și că de aici se face tocmai aceasta, într-un fel, slujire nascuns, pentru că de aici slujiți cu credincioșie și nu știți exact, sau de cele mai multe ori, care este efectul. Dumnezeu a păzit aici lucrarea, deși a fost un anumit regim de înălțime, a fost mai dificil din cauza unor retrageri. Am văzut aici cum băieții s-au luptat, cum au muncit și au montat, a fost fără incidente, s-a lucrat cu voie bună, a fost vreme bună, chiar dacă puțin doar au fost câteva zile care au împiedicat puțin lucrările din câte știu, dar Dumnezeu cred că a binecuvântat lucrarea și întotdeauna când va fi vorba de Alfa și Omega voi simți că am pus și o cărămidă. Nu e foarte mare, e acolo mică, mai că nu o vede nimeni. Până la urmă, prin contribuție față de alții care cu siguranță trudesc aici și muncesc, dar cred că a fost o bucurie pentru mine și o satisfacție. Suntem în centrul studioului Alfa Omega TV, locul în care cele mai multe din programele de televiziune Alfa Omega se produc pentru dumneavoastră. Așa cum ați văzut în minutele anterioare, fratele Liviu Radeș, cel care, din partea firmei cu care am colaborat în amenajarea exterioară a clădirii, în fațadă, în tencuiala ornamentală, așa cum el a spus, clădirea aceasta nu e o simplă clădire, nici chiar pentru el, care a lucrat aici cu echipa lui vreo 2 săptămâni de zile. Și lucrând în această clădire, a simțit și el că este un lucru, este un proiect mai special și acum suntem aici în interior. Clădirea, așa cum a fost ea finalizată, găzduiește în interior camere, departamente, activități ale lucrării Alfa Omega TV. Pe parcursul acestei săptămâni o să vorbim mai mult despre aceste lucruri, însă astăzi, după cum vă spuneam, vrem să vorbim mai mult despre clădire și o am alături de mine pe Mirela, pe soția mea. Mulțumesc, Mirela, că ești cu mine pentru aceste minute. Tot timpul. Da? Tot timpul. Și am văzut puțin pe din afară clădirea și spuneam, n-a fost așa clădirea de la început. Noi ne-am mutat aici prin 2010, dar an de zile înainte, 2010, încet, încet, cărămidă după cărămidă, această clădire a prins viață și a prins conturi și ca să ajungă acum să fie o clădire frumoasă, zicem noi, ca o bijuterie din afară, au văzut-o și alții, am înțeles și din ce a spus fratele Liviu Radeș. Să ne aducem aminte de câteva din momentele de început ale clădirii, cum a fost? A fost implicată direct, n-am avut firme speciale care să construiască și tu ai dus greul organizării șantierului în acest loc și urmăririi lucrărilor. Sigur că e lungă poveste, dar pentru cei care sunt mai de puțină vreme alături de noi la Alfa Omega, câte ceva din istoria acestei clădiri, Casa Alfa Omega, cum i-am zis noi de la început. Da, asta a fost termenul pe care l-am folosit tot timpul în dialogurile cu noi, dintre noi. Vis-a-vis de Casa Alfa Omega, ea s-a născut în rugăciune în inima noastră de prin 2000, poate.
Și a ieșit la lumină în mod public când a fost confirmată această rugăciune noastră că Domnul vrea să ne dea o casă pentru lucrarea Alfa Omega în 2002, în contextul unei conferințe profetice. Și a fost o expunere plenă în public a acestui gând al lui Dumnezeu pe care îl pusese în inima noastră. Și am îndrăsnit cu mai mult curaj să ne rugăm pentru această clădire. Începuturile au fost extrem de interesante, modul în care am găsit acest teren, cum Domnul ne-a călăuzit să-l găsim, apoi cum au urmat fazele de proiectare, toate au fost prin rugăciune și prin călăuzire de la Domnul. Iar construcția efectivă a clădirii a început în 2005, mi-aduc aminte foarte bine, 10 ianuarie. A fost o iarnă relativ blândă, a fost o vreme potrivită pentru a se turna fundația și a durat așa vremea aceasta bună, timp de 3 săptămâni, cât a fost nevoie pentru ca toată fundația să fie turnată. Mi-aduc aminte și acum că la ultima betoniere care trebuia turnată, am avut experiențe cu Dumnezeu din nou deosebite, pentru că s-a pornit viscolul, s-a pornit o furtună puternică, ultima betoniere se înămolise undeva. Dar în final a fost întregită fundația și astfel de experimente cu Domnul am avut cam pe tot parcursul ridicării acestei clădiri. Încă de la început, Domnul a fost cu noi și a fost bizar chiar punerea fundației acestei clădiri. Am avut ungere cu un de lemn, ne-am rugat, am proclamat și chiar cum spuneai, când ultima betonerie a fost pusă în temelie, a început un viscol extraordinar și a trebuit până în primăvară să acoperim clădirea, să o punem în conservare și după aceea am continuat după aceea construcția clădirii, perete după perete, stâlp și așa mai departe în câțiva ani de zile. Clădirea așa cum este acum a fost finalizată la începutul 2008 și apoi timp de 2 ani de zile n-am mai putut să mai facem mai nimic aici în clădire. Țin minte că veneam să văd ce mai este, ce se mai întâmplă, dar așa o tristețe aveam și mă rugam Domnului cu patos, Doamne, fă cumva să putem să intrăm în casa Alfa Omega. Era pur și simplu înconjurată de buruieni, clădirea era închisă, finalizată pe din afară, în interior nu aveam niciun perete, nimic în interior, nicio despărțitură, nicio utilitate. Și apoi miracolul a fost în 2010, când la început de an, prin harul Domnului, am primit drept de a trece pe proprietate privată a utilităților de care aveam mare nevoie aici și în 7 a 7 a 2010 am fost cu toată echipa mutați în casa Alfa Omega. Am început activitatea de aici. Deci 2010 a fost un an important pentru noi și cu noi aici în interior s-a început lucrul la despărțiturile, la compartimentarea parterului, s-a pregătit studioul care a fost autorizat în octombrie 2010, acest studio în care suntem noi acum. Istoria cu Domnul este extraordinară și de câte ori mi-aduc aminte de detalii din acele vremuri, ale construcției, ale ridicării clădirii, inima mea se bucură și mulțumesc Domnului pentru că efectiv e un miracol această clădire. Un detaliu vreau să mai menționez. În vremea când se turna fundația și erau pregătite acele cofrași de scânduri pentru a se turna betonul în ele, venind spre clădire, am avut percepția unei corăbii, o arcă. Asta a fost înțelegerea pe care am avut-o și oarecum Domnul folosește Alfa Omega ca pe o arcă a lui Noe pentru vremurile din urmă. Și a fost o confirmare printr-un frate care ne-a vizitat ulterior și care a avut aceeași percepție. Dumnezeu a pregătit lucrarea Alfa Omega ca pe un instrument prin care El vrea să transmită mesajul salvării lumii întregi. Multe lume care ne vizitează sau care vede în poze această clădire ne întreabă de unde au venit banii, cum aveți, cine v-a finanțat. După povestea e puțin mai lungă, chiar de la achiziția pământului până la investiție în etape. Banii au venit de la Domnul progresiv prin diverse persoane, bani mai mărunți, începând din 2006, de când am început și canalul de televiziune, mulți dintre cei care ne urmăresc, telespectatori mai vechi sau mai noi, au pus o sămânță a credinței în clădirea Alfa Omega TV. De mai multe ori am vorbit despre nevoi și Domnul a atins inima multora dintre telespectatori. Cei care sunt mai vechi și ne cunosc de mai demult au călătorit împreună cu noi în fiecare etapă de realizare a clădirii, pentru că a fost de la începutul canalului Alfa Omega această idee a transparenței, de a fi deschiși cu cei care ne urmăresc, pentru că practic semințele semănate prin frați, prin surori, prin
parteneri în lucrarea Alfa Omega au făcut ca această clădire să crească și deci lucrarea să crească. Și adevăr, chiar dacă spunem Casa Alfa Omega este casa noastră, este locul în care găzduiește departamentele lucrării Alfa Omega, în care lucruri prin viață, chiar în acest studio unde am decis să ne punem scaunele aici la mijloc, de aici se întâmplă lucruri, este locul de unde Cuvântul Dumnezeu merge în diverse locuri, chiar în casele celor care ne privesc și, după cum spuneam, foarte mulți cei care urmăresc sunt parte într-un fel din această construcție pe care noi administrăm, care chiar dacă e proprietatea Fundației Alfa Omega TV, este în fond o lucrare a Domnului făcută prin foarte multe mâini și ajutoare. Acest lucru vrem să-l facem și pentru aceasta o să și mulțumim, cred că în finalul acestei emisiuni. Aș vrea să mai fac o mică remarcă. Vis-a-vis de schimbarea exteriorului clădirii, pur și simplu prin schimbarea coloristicii, pentru că anterior era acea culoare gri, de tencuială obișnuită, da. Am avut în inima mea că, efectiv, Domnul ne arată că ne dă o haină de bucurie în locul unui duh, unei tristeți, care a fost poate mai cenușiu, da. Și, efectiv, cred că e o formă de a marca un nou sezon în care am intrat cu lucrarea Alfa Omega, pentru că înregistrăm această emisiune acum, în final de 2014, și pentru că schimbarea exterioară a clădirii s-a produs acum pe final de 2014. Cred că nu întâmplător se întâmplă lucrurile acestea. Pentru această schimbare de culoare pe exterior, ne rugăm de mulți ani, pentru că știam că e nevoie de protecția aceasta ca să nu se degradeze construcția. Așa, cred că este un sezon nou. Chiar în ultimii ani, mulți dintre cei care ne-au ajutat, ne-au vizitat, țin minte, au vrut să ne vadă, să viziteze, să vadă ei cu ochii lor, să pășească în acest loc, în studio, sau le-am condus la etajul 1 și chiar la 2, să vadă ei ce au făcut și ne-au mulțumit, ne-au binecuvântat. Chiar vă invităm, dacă Dumnezeu vă pune pe inimă, vizitați-ne. Este și locul în care Dumnezeu va folosi să puneți o sămânță, poate o dală pe care puneți piciorul și care este parte din contribuția dumneavoastră, sau un calorifer, sau un perete, sau un geam. Da, e o construcție colectivă, poate cum nu multe sunt astfel de lucrări în țară. Și mi-aduc aminte, chiar am avut și niște copii din Elveția, care au venit în misiune și ne-au ajutat. Cum au putut? Ei au zugrăvit aici și foarte multe persoane au fost folosite de Domnul ca să ne ajute într-un fel sau într-altul. Și unul dintre acestea este un frate scump, fratele Nicu Vinars. Dumnezeu, printr-un program de televiziune, i-a vorbit. L-a provocat și pentru multe luni de zile el a fost unul dintre cei pe care Domnul i-a îndemnat să vină, să ne dea un mână de ajutor la partea de amenajări interioare, și vă îndemn să-l urmărim pe fratele Nicu Vinars, care îi mulțumim și binecuvântăm chiar și în această emisiune de aici, de la distanță. Când am venit la etajul 1 și am văzut hala goală, cum ar veni, nimic nu era acolo, și mi-a arătat sora Mirela o hârtie, aici vreau să fie așa, mi-a arătat un plan, bineînțeles, și împreună am stabilit birouri, săli de diferite săli și am zis în inima mea atunci, a zis, Doamne, singur, dar încep cu tine, nu mă las singur, și mă bazam, bineînțeles, pe faptul că mai erau și băieții pe aici și zic, o să-mi ajute și ei, și așa a și fost. Într-una din dăți, când chiar așa s-a întâmplat, venea fratele Pețan, frate Nicu, trebuie să spui ceva și să adresezi un cuvânt celor care se uită acum la noi. Și am zis atunci, dacă cineva stă acasă și nu are de lucru și ar vrea să vină să slujească alături de mine, m-aș bucura să lucrăm împreună aici. Singur este greu, nu întotdeauna pot să vină băieții. Și vreau să vă spun că n-a durat 2 zile, mi se pare, nu mai știu exact să vă spun. Și a venit fratele Ionel, cu care lucrez și acum în continuare, și a spus că am văzut acea emisiune și Domnul a cercetat și a venit și slujim împreună aici. Laud pe Domnul pentru că e un om deosebit și el, și de 2 luni a primit și pe Domnul viața lui. A fost încă o confirmare că trebuia să ajungă aici, unde s-a apropiat mai mult de Domnul. Asta a fost o experiență. Și încă una vreau să mai specific de la etajul acela. În acea emisiune, fratele spunea, frate, mai spune ceva. Și a zis, dacă sunt doritor să ajute lucrarea aici, nu pot să vină să muncească, să o facă. Și iar așa, după vreo săptămână, două, când am venit dimineața, am găsit holul plin cu gresie. Cred că te aduci aminte. Plin cu gresie a fost. Și adeziv și tot ce trebuia. Pus o factură fără nume.
toată gresia care ne trebuia pentru parter și diferență la etajul 1, ne-a trimis-o Domnul după o săptămână, după acea emisiune, care zicea fratele Tudor, frate Nicu, n-a vrut să-și dea numele, așa, atacăm gresia. Da, dar trebuie să o facem sâmbătă. Vreau să vă spun că am avut un spor. Fratele Tudor îmi făcea mie material și lui fratele Ionel, că deja intrase și el în lucru, îi făcea paznicul. Și vreau să vă spun că într-o sâmbătă am pus tot parterul, ca lunea când vin colegii, ca să fie totul ok. A fost pentru mine o bucurie în plus, pentru că am văzut că sunt susținut, bineînțeles, de cel de sus, și apoi ne-am dat concursul să putem să realizăm acea fază de lucru. Chiar dacă până în acest moment ați urmărit pe doi dintre cei care prin munca lor au slujit aici la ridicarea clădirii, au fost și alții pe care nu avem cum să-i prindem această emisiune, pe lângă fratele Liviu Rades sau Nicu Vinars, fratele Ionel din Beșchere și alții pe care Domnul i-a îndemnat să vină să fie parte în diverse etape de amenajare. Noi acum ne-am propus, stând aici, pe lângă mulțumit Domnului pentru că ne-a dus în acest stadiu cu clădirea, cum spuneai și tu, chiar și aspectul exterior dă o culoare care reflectă ceea ce Dumnezeu vrea să facă în interior cu un ansamblu lucrării Alfa Omega TV, un nou parcurs, un nou sezon. Practic ne-am gândit că într-un fel Dumnezeu ne-a arătat, da, clădirea într-un fel sau într-altul, în anumit moment, este ok, chiar și în afară este bine, este finisată, finalizată. Și am întrebat pe Domnul, chiar pregătind această emisiune, în fond, care sunt nevoile care țin de clădire într-un fel. Și ce avem pe inimă sunt lucruri legate foarte direct de lucrarea Alfa Omega TV și poate să rog pe colegii de la cameră să arate ce avem aici împrejur. Intenționat am pus câteva piese de la decorurile care sunt uzuale, le și cunoașteți deja chiar în spatele meu, probabil că se și vede, este decor obișnuit de la Calea Adevărului și Viața. Mai în dreapta, unde poate se vede mai puțin, este o parte din decorul de la Inima Închinării, unde sunt pe podium acela, mai mulți invitații ați avut acolo și din când în când producem serii de astfel de programe. Acolo, în acel colț, amenajăm vreo 2-3 emisiuni, printre care Alfa Omega în obiectiv. Este monitor acela din spate pe care apar decorul de la Alfa Omega în obiectiv sau alte seminarii pe care le facem și chiar am zis, poate se vede, sunt cele două fotolii pe care le vedeți de ani de zile. Sunt fotolii pe care acum Mirela de o vreme încoace face emisiunile Puterea Rugăciunii, de multă vreme face. De multă vreme avem fotolii acestea. Ele au istorie cu emisiunea Calea Adevărului și Viața, în fond. Primele emisiuni Calea Adevărului și Viața au fost produse într-un decor din care erau parte aceste fotolii plus canapeaua care asociată cu ele. Într-un fel, în decembrie 2000, în urmă cu 14 ani, au fost primele emisiuni, au fost primele emisiuni Calea Adevărului și Viața, a fost o serie de 7 emisiuni în care aceste fotolii au fost cele pe care, mai era și o canapea din acela set pe care am făcut primele emisiuni Calea Adevărului și Viața. Este o ungere specială peste aceste fotolii, dar credem noi, v-am spus toate aceste lucruri și sunt și alte piese. De obicei când înregistrăm o emisiune sau o serie de emisiuni, schimbăm decor, aducem alte piese. Este un spațiu de 12 pe 12, acest studio înalt de 7 metri, în care amenajăm și punem în diverse colțuri piese de decor. Și ce ne-am propus noi în acest început de an, final de an și început de an 2015, să ne rugăm Domnului și să vă provocăm și pe dumneavoastră să fiți alături de noi în oarecum reașezarea acestui studio. E nevoie de un efort financiar pentru ca acest studio să fie regândit într-o grafică nouă, într-o prezentare nouă. Avem piesele care sunt aici parte din decor, cam aproape toate sunt primite cu diverse ocazii, în diverse conjuncturi de la organizații sau persoane. Practic, am vrea o haină nouă și în acest studio să putem fi mai actual, să fie mai simplu de schimbat decorul, să fie mai funcțional, să fie mai luminos, poate. Și am vrea ca și decorul să reprezintă și nivelul nou, sezonul nou în care intrăm. E ceva nou, e o haină nouă și simțim nevoia aceasta și din respect și pentru dumneavoastră. Poate că de ani de zile văzând aceleași decoruri, sunt lucrurile s-au mișcat în zona de media, în zona de televiziuni. Suntem în pachete de canale cu alte televiziuni naționale și vrem ca
sub nicio formă mesajul pe care noi vi-l transmitem de aici să nu fie afectat, compromis, diminuat de un decor precar. Și cred că Domnul vrea să fie lucrurile la nivelul excelenței. În funcție de bugetul pe care să-l putem să-l punem împreună în acest sfârșit de an, poate chiar în urma acestei emisiuni și altor demersuri pe care o să le facem, nu o să fie prea mare, dar cred că Dumnezeu ne va da suficienți bani. Așa eu personal mă rog pentru o sumă până spre 10.000 de euro. Dar dacă Dumnezeu ne va da mai puțin, o să încercăm să amenajăm acest studio cu mai puțin. Dar asta e o sumă care am eu pe inimă pentru amenajarea seturilor din colțurile studioului, ca din ianuarie, februarie, studio și programele de aici să fie îmbrăcate într-o haină nouă. Și vă vom ține la curent cu toate aceste schimbări care vor fi. În primul rând le veți vedea în emisiunile care vor fi produse, în noile decoruri, și apoi, da, în Alfa Omega, în Obiectiv, o să ții la curent pe fiecare vis-a-vis de îmbunătățirile care s-au întâmplat. Sigur, și parte din acest decor nu sunt doar piesele de mobilier, care poate vă întrebați de ce așa mult, este și un sistem de lumini. Gândim un sistem de lumini modern, flexibil, chiar colegul Ioan Nicolescu, care coordonează partea de amenajare, camere, lumini, ne-am gândit la un buget care să include și scheletul metalic și o grilă care să fie atenată de tavan și sistemul de lumini care să permită ușor, flexibil și de bună calitate iluminarea fiecărui colț al studioului și a fiecărui invitat. Și credem că asta va amplifica mesajul. Mi-aduc aminte prima dată când am făcut această înregistrare și pentru că vreau să vorbesc puțin despre rugăciune, să ne și rugăm pe acest ultim minut al emisiunii noastre. La inaugurarea acestui studio am avut slujitori din zona de vest a României, frați păstori, prieteni ai studioului emisiunii noastre și atunci ne-am rugat de prima dată, eram aici într-un cerc, chiar în zona aceasta, cred, și după aceea, după fiecare emisiune în direct, pentru că multe emisiuni în direct se desfășoară, au ca punct central chiar zona din spatele meu, unde e Calea Adevărul și Viața, și chiar în urmă cu câteva zile, când am avut ultima emisiune în direct, ne-am rugat cu toții, ne-am strâns toți aici și simțim că este o prezență, un har al Domnului aici, o prezență a Domnului în acest studio și faptul că prima serie de emisiuni din cele 7 o facem aici împreună și împreună cu colegii care sunt la camere și în regia tehnică, oarecum cred că e de bun augur și cred că trebuie să încheiem această emisiune cu o scurtă rugăciune. Vă reamintesc, suntem în studio Alfa Omega TV, în această emisiune specială împreună dăruind lumină dintr-o serie de 7 emisiuni și astăzi v-am prezentat clădirea Alfa Omega, mulțumim Domnului pentru ea și vom să mulțumim împreună și dumneavoastră și ne rugăm ca Domnul să ne ajute împreună cu dumneavoastră să punem împreună un buget pentru amenajarea părții de studio, a decorilor și a un sistem de lumini care să ne permită să ridicăm la un nou nivel de calitate producțiile studioului Alfa Omega TV. Mirela, hai să mulțumim Domnului și celor care au fost alături de noi. Atunci am zis că îți mulțumim în primul rând pentru miracolul pe care l-ai făcut prin această casă pe care ne-ai dat-o, Doamne. Doamne, am primit-o ca de la Tine, Doamne, și vrem din nou să-ți mulțumim pentru ea și să-ți o dedicăm din nou Ție, Dumnezeu meu, să chemăm numele Tău, Iisuse, peste casa aceasta și să spunem că, Doamne, nu vrem să facem nimic fără Tine, fără călăuzirea Ta, fără implicarea Ta, în numele Domnului Iisus. Binecuvântăm pe fiecare care ne urmărește acum, Doamne, în acest loc, Doamne, al binecuvântărilor Tale, Doamne. Și, Tată, știm că această casă, Doamne, este ea în întregime, o piatră de aducere aminte pentru noi, Doamne, călătoria pe care am parcurs-o cu Tine în acest drum, în lucrarea Alfa Omega până aici. Și îți mulțumim, Tată, că până aici ai fost cu noi și credem că în continuare vei fi cu noi mai departe. În numele Domnului Iisus. Tată, și îți mulțumesc pentru toți care ne urmăresc și care, într-un fel sau într-altul, au fost parte din zidirea acestei clădiri, acestei case care îți poartă numele, Doamne, și care găzduiește acest proiect al Tău, Alfa Omega TV, Doamne. Te rog să-i binecuvântezi pe fiecare, Doamne, cei care au fost parte prin rugăciune sau prin contribuția lor financiară, Doamne, și pentru cei care vor fi de aici încolo, Doamne. Și mă rog ca binecuvântările Tale cerești să se reverse asupra lor abundent, Tată Ceresc, Doamne. Și te rog să le dai gânduri și bucuria aceasta că sunt parte dintr-o lucrare cu totul specială pe care Tu o faci pentru a câștiga suflete de români în această vreme care precede cea de-a doua venire a Ta, Iisuse Hristoase. Îți mulțumim, Doamne, și credem că și această dorință noastră, Doamne, de a ridica nivelul de calitate și de a sluji în acest mod la un nou nivel de calitate și de excelență pe cei care ne urmăresc, Doamne, Tu vei împlini, Doamne, așa, Doamne, printr-un buget suficient, Doamne, și credem prin credință că curând, Doamne, locul în care stăm, Doamne, va fi transformat, schimbat, Doamne, și lumina Ta va străluci peste fiecare colțișor acestui studio și se va reflecta în fiecare element de decor, de lumini, Doamne, și va fi o nouă expresie a nivelului nou pe care Tu vrei să-l aduci peste lucrarea Alfa Omega TV. Îți mulțumesc, Tată Ceresc, în numele Domnului Iisus. Amin.
Mirat, mulțumesc că a fost alături de mine la această primă emisiune. Vă provoc să fiți alături de noi de Studio Alfa Omega TV în această săptămână pe parcursul acestei serii de emisiuni Împreună răspândind lumina, emisiuni prin care vă prezentăm lucruri, proiecte, activități, provocări pe care le avem ca lucrare Alfa Omega TV și prin care vă îndemnăm să fiți parte din lucrarea de media Alfa Omega TV. Pe mâine seară, Dumnezeu să vă binecuvânteze.